Tânăra care lucra ca manechin și era studentă la 2 facultăți s-a spânzurat în a 3-a zi de Paște, cu 2 săptămâni înainte să împlinească 22 de ani. Prietenii spun că fata suferea din dragoste. Gabriela Joacă, cunoscută ca Angelina Jolie de România, a fost găsită fără suflare chiar de mama ei în a 3-a zi de Paști. S-a spânzurat în magazia casei. A lăsat un bilet de adio în care însă nu și-a explicat gestul. Se pare că tânăra se despărțise de 2 zile de iubitul ei, Florin, după o relație de 6 luni. Ne-am întâlnit luni la un grătar. Știu că era tristă, fiindcă duminică se despărțise de iubit. A prânz și în ziua de Paști, dar luni părea că și-a revenit. Dar nu era așa. Gabriela ar fi spus unei prietene că nu putea concepe viața fără Florin. Însă nici relația cu el nu era ceea ce își dorea. Se certau des, iar tânăra se plângea prietenilor că prietenul ei nu vrea să se implice mai mult. Rudele și apropiații fetei nu înțeleg de ce Gabriela și-a pus capăt zilelor. În săptămâna mare devenise mătușă, sora ei născuse un băiețel și toată familia era fericită. De ce ne-a lăsat așa? Triști? De ce nu ne-a spus dacă o durea ceva? Atât de tare? De ce să recurgă la gesturi extreme? Gabriela Joacă avea 22 de ani și era manechin de 6 ani. Era studentă la 2 facultăți. A uimit o țară întreagă pe 1 aprilie 2007, când a fost protagonista unor farse realizate de Antena 1, care vorbeau despre venirea adevăratei Jolie în România. Sunt din România. Angelina Jolie de România. Să vorbească și românește? Știu să vorbesc chiar foarte bine românește. Gabriela va fi înmormântată mâine.